Efeseni 6:13. De aceea luați toată armătura lui Dumnezeu, ca să vă puteți împotrivi în ziua cea rea și să rămâneți în picioare după ce veți fi biruit totul. Amin. De aceea luați toată armătura lui Dumnezeu, ca să vă puteți împotrivi în ziua cea rea și să rămâneți în picioare după ce veți fi biruit totul. Doamne, atât de mare nevoie avem nevoie de armătura Ta. Atât de mare nevoie avem nevoie de glasul Tău, de mâna Ta, de penele Tale, de protecția Ta, de binecuvântarea Ta. Mă rog în această dimineață să ne dai un cuvânt prin Duhul Sfânt. Amin. Și să ne ajute să ieșim din peșteră. Slăvit să fie numele Tău în veci. Amin. Care dintre voi știți care este ziua cea rea? E cineva care știe că o să vină ziua cea rea? Nu știu când o să vină. Ziua cea rea este o zi nepregătită, neștiută de fiecare dintre noi. Nimeni nu știe când este ziua cea rea. Am putea să planificăm zilele cele bune, așa cum am planificat mai înainte evenimentele care ne stau în față. Și zicem noi sunt evenimente bune. Dar nimeni, sau aproape nimeni, câteodată poate să speculeze anumite zile rele în viața ta, dar de obicei ziua cea rea vine pe nepregătite. Și știți când de obicei se întâmplă să vină ziua cea rea peste noi? Când lăsăm garda jos, când ne relaxăm și credem că toate lucrurile sunt ok și toate lucrurile sunt bine. Aduceți-vă aminte de David, care în timp ce poporul a mers la luptă, David a stat acasă și s-a relaxat. În timp ce era la piscină, în timp ce era relaxat David și ceilalți erau în luptă spirituală, în ziua aia vine ziua ce era peste David. Și David pică la examen. Acel om de care ne spunea Titus mai devreme, om după inima lui Dumnezeu. Ziua cea rea, dragii mei, este o zi care vine pe nepregătite de obicei și în momentul în care zici, acum pot să mă relaxez și eu. Am auzit de cazuri a unor persoane care au murit în accident de mașină, care au venit din Spania, care au venit din Germania, care au venit de departe, de la mii de kilometri și n-au murit nici în Austria, n-au murit nici în Ungaria, au murit aproape de casă. De ce? Pentru că au zis, mai am puțin și încep să mă relaxez. Și în momentul în care s-a relaxat, unii au murit la câțiva kilometri de casă, în localitatea lor. La Mintia, am auzit de caz care a murit, trebuia să rămână în Deva și la Mintia a murit, la 6 km de casă. Și probabil mai știți cazul. S-au relaxat, au zis, mai am puțin, după 3000 de kilometri, după 2000 de kilometri, ce mai am puțin? În momentul ăla a țipit. A murit. Ziua cea rea vine când nu ești pregătit. Ziua cea rea vine când de obicei lași garda jos și te relaxezi și spui ok, acum am avut o mare biruință și mă relaxez. În momentul acela vine ziua cea rea. Ei, ce trebuie făcut în ziua cea rea? Eu nu profețesc astăzi peste nimeni, dar vreau să spun un adevăr. Ziua cea rea va veni pentru fiecare dintre noi. Nu este un lucru care să te gândești, oare va veni sau nu va veni. Este o certitudine. Ziua cea rea va veni peste fiecare dintre noi. Dar asta nu trebuie să ne descurajeze, ci din contră trebuie să ne antreneze mintea și să știm ce avem de făcut în ziua cea rea. Și asta spune Apostolul Pavel în Efeseni, capitolul 6. Îmbrăcați-vă cu toată armătura lui Dumnezeu ca să puteți face față zilei cea rea din viața ta. Îmbracă-te cu toată armătura lui Dumnezeu ca să poți face față ispitei, necazului, provocării în ziua cea rea. Dacă te relaxezi și zici, ok, o să fiu mai ușor, pot în momentul acela să fii ispit de ceva de ce nu te aștepți în viața ta.
Echipează-te. Echiparea aceasta este un proces continuu și în Efeseni 6 ni se explică care este armura Duhului Sfânt. Da? De la încălțăminte, de la râvnă până la coif, sabie, scut și așa mai departe. Nu vreau să vorbesc despre echipament, ci vreau să vă spun că trebuie să fim echipați. Amin? Amin. Pentru că ziua aceea va veni și nu știi când va veni. Poate va veni într-o zi de bucurie ziua aceea. În momentul acela trebuie să fii echipat cu toată armura lui Dumnezeu ca să poți face față zile cerele. Într-o luptă sau o competiție trebuie să fii echipat, pregătit și învingător pentru ziua aceea. Și e foarte important în astfel de cazuri să știi strategiile adversarului. Și mesajul meu se numește strategiile adversarului. O echipă de fotbal care urmează să aibă un meci foarte important, nu știu, dar am văzut în filme mai de mult. O echipă de fotbal care urmează să aibă un meci foarte important, ia o casetă sau, mă rog, pune pe televizor meciuri pe care le-a avut echipa cu care urmează să joace și îi studiază toată strategia, pentru că în momentul în care intră pe teren, ei să știe pe cine trebuie să confrunte, care trebuie să-l confrunte pe care, cine trebuie să țină apărarea, unde trebuie să fie atacantul, cu cine are de-a face, cine este atacant, acolo cine este portar și cât de bun este fiecare dintre ei. Îi studiază strategiile celuilalt adversarului, ca în momentul în care are de-a face cu el, să știe ce fel de strategie are adversarul. E foarte important lucrul ăsta. În momentul în care fiecare dintre noi s-a întors la Hristos în viața Lui și s-a hotărât să-L urmeze din toată inima, El și noi, fiecare dintre noi, am intrat în luptă directă. În primul rând cu eul și cu poftele noastre vechi. În primul rând cu eul și cu poftele noastre vechi. Și apoi cu lumea demonică cu care avem de face. În toată faza aceasta, în care intri în luptă cu tine însuți și te-ai întors la Hristos, te-ai botezat în apă, faci parte dintr-o biserică, încă mai vezi că sunt lupte în viața ta cu vechile obiceiuri, cu vechile probleme, cu vechile pofte, dar vin câteodată și de afară, din exterior. În situații de genul acesta trebuie să fii pregătit și să fim pregătiți. Iar e foarte important să cunoaștem strategiile. În toată situația aceasta, Duhul Sfânt ne învață prin Apostolul Pavel, în 2 Corinteni 2:11, că noi nu trebuie să fim în neștiință de planurile celui rău. Adică trebuie să cunoști strategiile celui rău. Care este strategia cu care luptă împotriva mea? 2 Corinteni 2:11. Hai să citim puțin asta. Merge? Caută la mine? Este? Mersi. Să nu lăsăm pe Satana să aibă un câștig de la noi, căci nu suntem în neștiință despre planurile lui. Iubiții Domnului, trebuie să avem grijă la strategiile celui rău, pentru că în momentul în care îi cunoști strategia, știi unde te lovește, știi cu ce luptă împotriva ta, te echipezi ca să lupți împotriva lui mult mai bine. Nu ești în neștiință despre planurile celui rău. Știi că cel rău vrea să te lovească exact unde ești mai slab. Nu unde ești tare, nu va avea treabă cu tine niciodată unde ești puternic. Se va feri de tine, dar unde știe că ai punctul sensibil, exact în locul acela, dacă ești sensibil într-un punct în viața ta, exact acolo, în momentul ăla tu trebuie să întărești și noi trebuie să întărim punctele noastre slabe. Strategiile celui rău, și o să vedem, vreau să vorbesc astăzi despre 2 strategii ale celui rău cu care ne confruntăm în viața noastră și vreau să le cunoaștem bine, pentru că de multe ori ne-au dărâmat lucrurile astea și n-am știut de ce se întâmplă. Ce se întâmplă cu noi? N-am cunoscut strategiile celor rău și vreau în această dimineață să cunoaștem care sunt strategiile celor rău împotriva noastră și să le combatem, să le biruim în numele Lui Iisus. Dumnezeu are un plan de lucrare, de binecuvântare, de creștere cu fiecare dintre noi. Sunteți de acord cu mine? Cu fiecare dintre noi. Nu are un plan de lucrare doar cu păstorul, doar cu echipa de închinare, doar cu cei care se văd. Dumnezeu are un plan de lucrare cu fiecare dintre noi. Are un plan de creștere, de echipare cu fiecare dintre noi. În toate lucrurile acestea, diavolul va face tot posibilul să te deturneze de la planul lui Dumnezeu. Spunea odată un bătrân,
Am auzit-o de la un alt frate, un frate cunoscut, care nu mai trăiește. A zis așa, când se ridică un om al lui Dumnezeu, întotdeauna se ridică și o copetenie din adânc ca să-i țină față. Wow! Și te gândești de ce am lupte, parcă vreau să mă ridic tot mai mult, vreau să mă echipez, vreau să fiu mai aproape de Dumnezeu și luptele sunt mai puternice, mai profunde. Pentru că una este jos în vale, alta este sus pe munte. Iar pentru munte trebuie să fie echipat. Amin. Oricine se duce cu tocuri pe munte va înțelege că acolo tocurile nu sunt pentru munte. Oricine se va duce cu pantaloni scurți pe munte la altitudine va înțelege, doar acolo va înțelege că acolo trebuie să fie echipat cu tot echipamentul. Spiritual este la fel, dragilor. Una este când ne relaxăm, alta este când ești în luptă spirituală, iar pentru că nu știi când vine ziua ce rea peste tine, tu trebuie și eu trebuie, noi trebuie să fim echipați în permanență. Amin. Echipamentul ne este dat de Dumnezeu tocmai ca să facem față acestor lupte din viața noastră. Două strategii pe care cerul le-a folosit de-a lungul istoriei și pe care le folosește și azi pentru a schimba destinul oamenilor pe care Dumnezeu vrea să-i ridice și să-i folosească. Două strategii. Vreau să le țineți minte și să le ținem minte pentru că sunt foarte importante. Prima cale prin care cerul vrea să îi abată pe oameni de la planul lui Dumnezeu este păcatul. Primul lucru cu care încearcă Dumnezeu ridică. Dumnezeu a ridicat și pe David, Dumnezeu a ridicat și pe Saul, Dumnezeu a ridicat o grămadă de oameni pe paginile Bibliei și în jurul nostru. În momentul acela, diavolul va încerca cu tot ce poate, tot ce face ca să deturneze pe om de la planul lui Dumnezeu. Și primul plan pe care îl are cu fiecare dintre noi este păcatul. Va încerca să ne murdărească, va încerca să ne tragă înapoi în firea veche, în poftele vechi, în lucrurile cu care ne confruntam altceva, ne trage înăuntru, în firea noastră veche. Și da, tu vrei să te apropii de Dumnezeu, Dumnezeu are un plan pentru tine, dar diavolul vrea să te murdărească ca să nu ajungi la planul lui Dumnezeu. De-a lungul Bibliei, Dumnezeu a avut oameni pe care a ales din pântecele mamei lor. Au fost profețiți că acolo va fi un sfânt, că va fi un om al lui Dumnezeu. I-a pus deoparte, i-a ridicat, i-a crescut, însă la un moment dat, de nevedere, de neascultare, de lăcomie, de mândrie, de poftă, de curvie, de succes și de popularitate. Unii dintre ei au căzut, au pierdut favorul lui Dumnezeu și au stricat planul lui Dumnezeu cu privire la ei. Interesant este să te leagă Dumnezeu, să te pună deoparte, să fii profețit că în pântecele mamei tale, acolo tu ești și vei crește. Și în momentul în care te ridici, diavolul să se ridice împotriva ta. Dragilor, va trebui să înțelegem un principiu clar. Când Dumnezeu are un plan cu tine, diavolul va face tot ce poate ca să nu împlinească planul cu privire la tine. Va încerca să te murdărească cu tot ce poate. Și păcatul este primul pas. Oameni care au avut un potențial enorm de a rodi pentru Dumnezeu. Oameni care au fost folosiți de Dumnezeu cu putere. Păcatul este unul dintre strategiile celui rău prin care a abătut o grămadă de oameni care au pornit bine relația cu Dumnezeu. Au pornit extraordinar. Au avut un potențial enorm de a aduce rod lui Dumnezeu. Însă, la un moment dat, lucrurile pe care le-am enumerat, unii au căzut din mândrie, alții au căzut din popularitate. S-au văzut acolo succesul și au făcut să se relaxeze, cum am spus mai devreme. Exact în ziua aceea i-a prins. Nepregătiți. Iacov 1:15 ne spune lucrul acesta. Iacov 1:15. O să citim și ăsta, vreau să-l afișăm. Apoi pofta, când a zămislit, când a născut, dă naștere păcatului. Pofta o are fiecare dintre noi, oameni buni. Pofta vine la fiecare dintre noi, tânăr sau în vârstă, sărac sau bogat, cu școală sau fără școală. Pofta vine la fiecare. Important este să nu zămislească, să nu nască mai departe, ci pofta să fie înfrânată. Aici apare roada Duhului Sfânt care se numește înfrânarea poftei. Acolo apare, chiar dacă vine pofta, îi spui, pogoaie-te, stai liniștit. În numele Lui Iisus, oprește.
Când a zămislit de naștere păcatului, păcatul odată făptuit aduce moartea. Lucrul cu care cerul vrea să mâncească pe oamenii lui Dumnezeu este păcatul. Odată făptuit aduce moartea în viața lui. Și omul acela care credea că face lucrarea lui Dumnezeu, care chiar o făcea, care aducea rod bun, într-un moment de neveghere, într-un moment de slăbire, de relaxare, am putea spune, diavolul l-a prins exact acolo, în nevegherea lui. În pofta lui, în păcatele lui, în mândrie, în curvie, în beție, în altfel de lucruri. Și exact în momentul acela a adus moartea peste el. Îmi spuneam ieri de un caz. Și am văzut un om pe care Dumnezeu l-a folosit cu mulți ani în urmă. Eu eram pe nicăieri spiritual când Dumnezeu îl folosea pe el, omul ăsta. Și ieri stăteam în fața lui și el avea nevoie de ajutorul meu. Și am zis, Doamne, ce s-a întâmplat? Și mi-am dat seama că nevegherea a dus pe omul ăsta într-o stare de jos. Om pe care Dumnezeu îl folosea într-un timp cu putere. Și l-a adus, păcatul l-a tras în jos, efectiv, l-a tras în jos. Aduce moartea. Câteva exemple din Biblie o să vă dau ca să înțelegem clar lucrul ăsta. Samson a fost un om pus deoparte de Dumnezeu din pântecele mamei lui pentru lucrare măreață. A fost deturnat de cel rău de la planul lui Dumnezeu prin păcat, prin poftă și curvie. Omul pe care Dumnezeu l-a pus din pântecele mamei sale deoparte, omul pe care Dumnezeu l-a ridicat, toți știau de Samson, așa cum spunea Titus de David, că avea popularitate pe vremea lui. La fel, Samson, când intra în adunare, se cunoștea că intră Samson în adunare. Omul acesta avea favorul lui Dumnezeu peste el. Omul ăsta, oriunde predica, se întorceau oamenii la Dumnezeu. Oriunde punea mâna, se cunoștea, pentru că nu pleca cu clanța, el pleca cu poarta în mână sau în spate. De ce? Pentru că avea ungerea lui Dumnezeu. Ce s-a întâmplat într-un moment de neveghere a lui Samson? O femeie a deturnat, diavolul printr-o femeie a deturnat planul lui Dumnezeu cu privire la el. Om care avea potențial să izbăvească Israelul prin mâna lui a fost deturnat tot planul lui Dumnezeu cu privire la el. Trist să fii acolo sus și din cauza unei nevegheri să ajungi mai jos decât ai fost vreodată. Și de ce? Pentru că omul care cade, el de fapt decade mai tare decât a fost vreodată în viața lui. Asta ne învață Scriptura. Cine se întoarce este mai rău, starea lui devine mai rea decât a fost înainte. Solomon, care a început bine cu relația cu Dumnezeu, cu teamă și ascultare de El, orice era înaintea lui Dumnezeu, Solomon întreba, Doamne, ce să fac aici? Doamne, am nevoie de călăuzia Ta, poporul ăsta este mare, nu știu eu sunt încă un tânăr, sunt neîncercat, n-am atâta înțelepciune. Și Dumnezeu i-a dat înțelepciune mai mult decât au fost alții înaintea lui și că au fost după. E omul acesta, cu toată înțelepciunea lui și binecuvântările, știți, de obicei ne cerem înțelepciune de la Dumnezeu, e foarte important să avem înțelepciune. Însă omul acesta, pe final de viață, spune Scriptura, că inima lui a fost împărțită din cauza femeilor pe care le avea. Și n-a mai fost întreaga Domnului. Omul acesta care oriunde se ducea, când își deschidea gura, toți stăteau cu gura căscată sau de ce spune Solomon? Pentru că de fiecare dată aducea învățături noi. Pentru că Solomon nu repeta predicile. Pentru că Solomon de fiecare dată aducea o predică nouă și aducea un cuvânt de înțelepciune. Și oricine venea la el și cerea un cuvânt, Dumnezeu îl folosea pe Solomon. Om cu un potențial enorm. Dar din cauza nevegherii lui, inima lui a devenit împărțită. Doamne, lasă că mai merge puțin și inima lui n-a mai fost întreagă a Domnului. Ce rău a reușit să deturneze planul lui Dumnezeu cu privire la Solomon prin păcat. Trist. Împăratul Saul, un alt caz, care a fost ales de Domnul prin sorți. Imaginați-vă sorțul pe care l-au tras în zilele acelea și din toate persoanele care erau acolo, toți oamenii, a ieșit Saul. Nu știu cum s-a simțit Saul. Oricum era fricos că l-au găsit după vase, dar să te gândești, păi, din toți Domnul m-a ales pe mine. Ei, interesant, nu? Sorțul a căzut pe mine.
sau ți-a căzut pe tine. Ei, omul acesta a început bine cu Dumnezeu. A fost ascultător de El, a fost cu teamă, cu respect față de Dumnezeu. Însă, din cauza neascultării, a pierdut favorul lui Dumnezeu. Diavolul a lovit într-o zonă în care el a fost sensibil. A vrut să dea bine în fața celorlalți. Știi că de obicei sunt oameni care vor să dea bine. Zice, frate, avem probleme, dar să nu știu ce. Să nu știu ce. Saul a fost genul ăsta. Să dea bine în fața celorlalți. Zice, hai, cinstește-mă în fața bătrânilor, îi spune lui Samuel. Din cauza păcatului, Saul a pierdut favorul lui Dumnezeu. Este o strategie a celui rău. Și ultimul caz de negativ pe care aș vrea să-l dau în această dimineață este doar ca să ne avertizeze și să fim atenți, să avem ochii deschiși și inima deschisă. Dima, care era tovarăș de lucru cu Apostolul Pavel. Dima care era împreună cu Pavel și Pavel spune, Dima împreună cu Luca, împreună cu ceilalți, vă trimit sănătate, suntem împreună în lucrare, suntem departe, dar vă trimitem un e-mail, suntem bine, sănătate tuturor. La un moment dat, Pavel spune, Dima, din dragoste pentru lumea aceasta, a părăsit. Un început foarte bun, un final dezastros. Dezastros. O concluzie pentru această strategie a celui rău, să nu ne jucăm cu păcatul, dragilor. Să nu ne jucăm cu păcatul. În ziua ce avea se poate pierde binecuvântarea lui Dumnezeu și chiar a finalului nostru. Omul de care vă spuneam ieri, a fost gata cu ceva timp în urmă, atât de deznădăjduit a ajuns încât să-și ia viața. Și am spus, ce vrei să faci cu viața ta? Vrei să se piardă toată lucrarea pe care ai făcut-o până acum? Ce s-ar fi întâmplat dacă tu ți-ai fi luat viața? Zice, s-ar fi dus totul pe după. Un început bun, dar un final dezastros. Să nu ne jucăm cu păcatul. Nu-i de glumă. Că uneori când ne relaxăm și avem o biruință, avem tendința să lăsăm garda mai jos și să spunem, ok, după un timp de post, după un timp de citire, după un timp de apropiere, avem tendința să spunem, Dumnezeu m-a binecuvântat, acum pot să o las mai moale. În momentul în care o lași mai moale, atunci vine ce rău să te atace. Pentru că nu știi când vine ziua cea rea. De aceea trebuie să fim echipați în fiecare zi. Peștera își are locul și rolul ei în viața noastră. Lăudați să fie Domnul pentru peșteră. Dar nu trebuie să rămânem în peșteră, pentru că se vede luminița de la capătul peșterei. Amin. Avem exemple de mai sus plus altele din viața de zi cu zi. Și aș vrea în această dimineață să vă spun, nu te baza pe poziția ta spirituală, pe ceea ce faci pentru Domnul. Sunt unii care se bazează pe ceea ce fac pentru Domnul. Dumnezeu nu mă va lăsa că eu lucrez pentru El. Dumnezeu nu mă va părăsi pentru că eu fac lucrarea Lui. În momentul în care tu trăiești în păcat, nu o spun eu, ci o spune cuvântul Lui Dumnezeu. Păcatul odată făptuit atrage moartea. Nu te baza pe personalitatea ta, nu te încrede în tine personal, nu te baza pe popularitatea ta, pe favorurile pe care le ai, pe ușile deschise pe care le ai. Ceea ce ai câștigat cu greu în ani de zile. M-auziți? Ceea ce am câștigat cu greu în ani de zile se poate pierde într-o zi. Teme-te de Dumnezeu și încrede-te în El. Să ne temem de El, dragilor. Să ne încredem în El, nu în puterea noastră. Dacă vedem oameni căzuți la stânga și la dreapta, dacă vedem oameni căzuți în Scriptură, dacă vedem oameni care s-au îndepărtat de Dumnezeu și au avut la un moment dat favorul lui Dumnezeu, să ne temem. Nu-i treaba noastră să-i judecăm. Doamne ferește! În ziua aceea trebuie să fim pregătiți. Să fim echipați. Asta are rolul echipamentului lui Dumnezeu, a armăturii. Să te țină în picioare în ziua aceea după ce vei fi birit totul. Să te ține acolo atent. Știu că vine ziua aceea, dar ziua aceea trebuie să mă prindă pregătit. Eu trebuie să rămân în picioare. E o veghere continuă. Să rămânem în picioare până la final după ce vom fi birit totul. Asta este una dintre strategiile celui rău. Se prinde pe oameni în păcat. În primul rând, pe oamenii lui Dumnezeu. A doua strategie care este la fel de importantă și e valabilă pentru toți. Dacă nu te-a prins în păcat, o altă strategie a celui rău este dezamăgirea. Wow! Fiți atent aici. Domnul mi-a dat cuvântul ăsta, știți că mi-a dat cuvântul ăsta? Când a stat acasă, nu m-a răcit zilele trecute. Și
Și am început să plâng și am zis, Doamne, asta e pentru mine, dar trebuie să dau și fraților mei. Dacă nu te-a prins în păcat, te prinde la dezamăgire, la descurajare, te prinde la frica de eșec și în final îți dă dorința de abandon. Wow! Când am auzit chestia asta, în inima mea am zis, nu m-am prins la păcat, dar nu ai păcătuit, te-ai păzit, ai încercat cât ai putut să fugi de păcat și Domnul te-a păzit și te-a ocrotit. Dar dacă nu te-a prins acolo, o altă strategie a celui rău ca să te deturneze de la planul lui Dumnezeu este să te descurajeze, să te dezamăgească oamenii, să te dezamăgească situațiile, să zici că nu mai merită, că nu mai poți, că nu are rost. Cam acolo a fost Ilie. N-am vorbit cu Titus, dar vă spun că este scris la mine pe tabletă aici, același exemplu ca în speța noastră. Un caz în speță este Ilie, care după o trezire spirituală puternică, cei au avut să treacă pe linie moartă, printr-o amenințare unei femei. Clar, era împărătească la vremea aceea. Dar Ilie, care a biruit 450 de proroci încinoși, i-au omorât. S-a temut de o femeie. Doamne ferește-ne pe fiecare dintre noi. Dar vreau să vă spun că descurajarea, dezamăgirea, dorința de abandon va veni la fiecare dintre noi. Am auzit mărturia unui om, unui predicator din vremea noastră și într-o discuție așa, cineva l-a întrebat, zice, ați avut dorința vreodată de retragere, de abandon? Și el a zis, nu odată, de mai multe ori. Și a zis, wow, suntem oameni, fiecare dintre noi. Dacă nu te-a prins la păcat, va încerca să te descurajeze, să fii dezamăgit, să fii atât de dezamăgit și de descurajat și de fricos, că nu știi ce o să se întâmple și că frica de abandon, să știi că frica de eșec, pe foarte mulți oameni i-a scos diavolul de pe linia pe care Dumnezeu i-a trasat în viață. Că nu o să reușim. Ce o să zică ceilalți? N-are rost să mai continui. Mi-e frică că nu va merge, nu merită, nu contez pentru alții. Mai bine renunț. Și în felul ăsta ieși din binecuvântarea lui Dumnezeu. Și nu-i vorba de păcat. Nu te-a prins niciunde, ai fost vegheator în toate. Dar când este vorba de descurajare, când este vorba de dezamăgire, de frica de eșec, de foarte multe ori diavolul i-a prins pe oamenii lui Dumnezeu și unii au abandonat lucrarea. Pentru că au zis, n-ai rost, nu mai merge. Mă întrag deoparte. Însă diavolul știe că atunci când renunți, când dai înapoi, nu mai ești plăcut lui Dumnezeu și nu poți intra în binecuvântările Lui. Te rog să pregătești Evrei 10 cu 35 la 38. Ce rău știe că dacă nu te-a prins la păcat, încearcă să te deturneze de la planul Lui Dumnezeu prin descurajare și dezamăgire și prin abandon. Și atunci nu mai ajungi la binecuvântări pentru că tu singur sau eu singur abandonez. Să nu vă părăsiți, dar încrederea voastră pe care așteaptă mare răsplătire. Mergem în continuare. Căci aveți nevoie de răbdare ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu să puteți căpăta ce v-a fost făgăduit. Răbdarea aceasta, să știți că nu e scrisă în Efeseni 6, dar este de neapărată trebuință. Este o parte din echipamentul nostru, o armă foarte importantă. Răbdarea este o armă foarte importantă în echiparea noastră. Aveți nevoie de răbdare. Ca după ce ați biruit totul, după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu, după ce ați împlinit, nu înainte, voia lui Dumnezeu, să căpătați ce v-a fost făgăduit. 37. Mergem mai departe. Încă foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Cel ce te scoate din peșteră vine și nu zăbovește. Aleluia! Chiar dacă uneori ni se pare că zăbovește, răbdarea mă va ajuta să ies din peștera aia. Și ultimul, 38. Și cel neprihănit va trăi prin credință. Dar, aici e foarte important, dacă dă înapoi, sufletul meu, spune Dumnezeu, nu găsește plăcere în el. Adică nu mai ajunge la final, nu mai ajunge la țintă. Ai o țintă, ține-te de ea, chiar dacă tiți să fii descurajat, tiți să fii
obosit. La un moment dat, Apostolul Pavel spune să nu obosim în facerea binelui, căci la vremea potrivită vom secera dacă nu vom cădea de oboseală. Oboseala asta vine prin descurajare, prin dezamăgire, prin lipsa de a merge, această putere de a merge mai departe. Ei, asta este o strategie a celui rău. Tu te-ai păstrat curat, ai vrut din toată inima să fii curat înainte Domnului. Dar întâmplările pe care Dumnezeu, pe care cel rău vrea să le aducă în viața ta, în ziua aceea, să te descurajeze, să te dezamăgească, să abandonezi lupta. Și am văzut oameni care efectiv n-au mai putut intra în binecuvântările lui Dumnezeu, pentru că la un moment dat au renunțat. Unii au renunțat la lucrare, alții au renunțat la familie, alții au renunțat la prietenii. Dar era doar o chestie de răbdare. Ai răbdare, Dumnezeu te va ajuta să treci pe acolo. Amin. Sunt două strategii foarte importante. Păcatul și dezamăgirea. De aceea e foarte important să veghem ca în ziua cea rea, dragii mei, toate-s bune în ziua cea bună. Când totul este bine, cântăm Osana, cântăm laudă lui Dumnezeu, avem evenimente de bucurie, dar vine ziua cea rea când în situațiile de genul acela, tu nu ești prins în păcat, pentru că ai vegheat, dar ești prins în dezamăgire, în descurajare, când ți se pare că cineva se uită urât la tine, ți se pare că cineva nu te-a băgat în seamă, ți se pare că, nu știu, așa cumva, și în momentul ăla, ce rău se folosește de el. Ca să fii descurajat și să abandoni, să zici, eu nu contez pentru alții. În această dimineață vreau să vă spun, indiferent de dezamăgirile și descurajările pe care le ai sau le-ai avut din pricina oamenilor, nu renunța, nu da înapoi. Indiferent că te-au dezamăgit alții, nu renunța, nu da înapoi. Pentru că vine momentul în care îți dai seama că omul ăla n-avea avut nimic cu tine. Poate și el a avut o zi rea. Și nu ți-a zâmbit, dar n-avea nimic cu tine. Dar efectiv ce rău a fost să convertească, să pervertească acel moment și să zici că a avut ceva cu tine. N-a avut nimic cu tine. Nu renunța. Nu renunța la familie, nu renunța la binecuvântările lui Dumnezeu, nu renunța la biserică, nu renunța la lucrare când lucrurile nu merg exact așa cum vrei tu sau cum te gândești tu. Dumnezeu va aduce vremuri de înviorare. Amin. Amin. Nu renunța. Nu te da bătut și nu te uita înapoi ca nevasta lui Lot. Vă aduceți aminte de nevasta lui Lot care avea o poruncă clară să nu se uite înapoi? Femeia aceea s-a uitat să vadă ce se întâmplă. În momentul ăla s-a prefăcut într-o statuie de sar, într-o stare de sar. De ce? Pentru că avea porunca, un lucru foarte important, să nu se uite înapoi. Cu ce a păcătuit femeia? Abandonat. A renunțat la planul lui Dumnezeu. Un singur lucru trebuie să meargă înainte. Un singur lucru trebuie să facem fiecare dintre noi, sau două cel puțin, ce vorbim astăzi. În primul rând să ne păzim de păcat. Și doi, să nu renunțăm. Să nu abandonăm lupta. Să nu credem că toate s-au terminat, că, așa cum zicea Titus, într-o situație de criză în care crezi că nu ai nicio ieșire. Da, ieșirea este doar într-un singur sens, dar Dumnezeu îți va da biruința în acel sens. Chiar dacă intri printr-o parte, tot în aceeași parte ieși, dar de biruitor cu Dumnezeu. Nu renunța. Abandonul nu este pentru un învingător. Eu n-am văzut pe nimeni pe podium, orice fel de podium ar fi, omul care a abandonat primul. Și cu medalia la gât sau cu cupa în brațe. Serios. Ăla nici nu-i trecut prin nicio statistică. Nu se știe de niciun treaba lui cum a abandonat ce a făcut. Oamenii care au mers înainte, oamenii au fost, care au ținut cale, au fost oameni care au ieșit viitori. S-ar putea ca uneori să treci linia de final, tărându-te în 4 lame, pe genunchi, să o treci, nu știu, pe sub, tot striat pe spate, nu contează, am trecut linia. Sunt acolo, biruitor împreună cu el. La asta ne cheamă Domnul să nu renunțăm, dragii. Dezamăgirea este o armă a diavolului care vrea să ne deturneze de la planul lui Dumnezeu. Și știți, am avut profeții din partea lui Dumnezeu, pentru noi, pentru biserică, că într-o zi vom fi binecuvântați. Diavolul aduce tot felul de situații să ne amăgească, să credem că nu vom ajunge acolo și să zici, n-are rost. N-are rost. Și în biserica asta, și aici, n-are rost. Dar dacă nu asculți glasul celui rău, ci mergi înainte și spui, suntem într-o perioadă grea,
Dar într-o zi Dumnezeu ne va ridica, Dumnezeu ne va scoate la lumină, Dumnezeu ne va pune cu picioarele pe stâncă. Sigur vom ieși victor. Abandonul nu este pentru învingător. Renunțarea nu trebuie să fie o opțiune pentru fiecare dintre noi. Renunțarea nu trebuie să fie o opțiune. Știți că sunt oameni care au luptat cu cancerul și au obișnuit cancer. Sunt oameni care au pierdut lupta la nivelul minții. Și au zis, n-are rost. Alții au eșuat în primul rând la nivelul minții. Au zis, murim. Și au murit nu că n-au învins boala, ci au murit pentru că ei au încetat să mai lupte. N-au vrut să mai continuă lupta și au zis, n-are rost să mai luptă. Dar oamenii care au luptat până la capăt au biruit. Chiar dacă ești descurajat, căzut, dezamăgit de alții sau de tine însuți, să știți că și asta este unul dintre lucrurile prin care cerul vrea să aducă deturnarea planului Dumnezeu din viața noastră, să fii nu dezamăgit de alții. Zice, n-am treabă cu alții, dar este atât de dezamăgit de mine, încât îmi vine să renunț, să abandonez. Este o unealtă a celui rău ca să te deturneze de la planul Dumnezeu. Rămâi statornic pe calea Lui. Dacă astăzi ești dezamăgit, mâine poți să ieși din nou biruitor. Toți am avut momente, îmi permit să spun toți, momente în care am fost dezamăgiți și de alții. Noi am dezamăgit pe alții, dar am fost dezamăgiți și de noi înșine. Atât de dezamăgiți am fost de noi înșine, încât am zis, n-are rost, nu-i de mine. Dar a venit momentul în care ne-am ridicat. Și a zis, totuși, Dumnezeu ne mai iubește, Dumnezeu are un plan cu noi. Nu renunța când situația este grea în viața ta, când ești în vale, pentru că Dumnezeu are din nou un deal pentru tine. Dar în vale vrea să te echipeze. Acolo, în momentele în care ești părăsit de toți, de prieteni, de oameni care erau în jurul tău, de situații în care ești, tocmai în situația Dumnezeu vrea să te echipeze ca să fii numai bun de lucru pentru situațiile care vrea mai departe. Ei, dacă renunți atunci, în vale, când crezi că totul s-a terminat, nu mai apuci dealul. N-are rost, zice, n-are rost să mai urcăm, că nu cred că îl cucerim. Îl mâncăm, dragilor. Amin. Mâncăm, dărâmăm tot dealul ăla. Punem la pământ și ne ridicăm în numele Domnului. Nu renunța niciodată la visele tale, chiar dacă ești un visător, un idealist. Nu contează, într-o zi Dumnezeu va aduce biruință în viața ta. Dar dacă renunți tu însuți la luptele tale, nimeni nu va lupta pentru ele. Nimeni. De aceea e important în această dimineață să înțelegem strategia celui rău în viața noastră, care nu te-a prins la păcat, dar vrea să te descurajeze. În numele Lui Iisus, ridică-te astăzi. Mergi mai departe, indiferent de situațiile care sunt în viața ta. Dumnezeu într-o zi îți va da biruință. Am văzut situații de familii care, înainte de a se căsători, nu-și găseau partenerul de viață. Dom'le, nu găsesc, nu mai este ea. Nu mai e o femeie cinstită. Ea zice, nu mai e un bărbat cinstit. Și au trecut momentele, au rămas credincioși lui Dumnezeu și nu s-au descurajat. Și într-o zi a zis, am găsit. Am găsit-o. Deci era acolo, am găsit-o. Știți unde este biruința? Imediat. Cel ce vine nu va zăbovi. Vine și biruința în viața ta. Vine și biruința în biserică. Vine și biruința. Nu abandona lupta niciodată. Amin. Nu abandona. Dacă renunți, vei pierde tot ce ai clădit până acum și nu vei intra în binecuvântări. Imaginați-vă, voi acum când sunteți la nu știu cât la sută din casă, să zici, o abandonez. O abandonez. Da? Cine ar zice, bă, ce casă faină? Ar zice, bă, seamănă, sami se getuza. Dar dacă continui lupta, așa cum fratele Eugen a continuat lupta în viețile copiilor, cu fiecare dintre noi a continuat lupta în viețile noastre. Sunt momente, dragilor, în viața noastră că suntem atât de descurajați și atât de dezamăgiți, dar este arma celui rău de a te deturna. Rămâi acolo, credincios lui Dumnezeu. Chiar și când lucrurile sunt grele, când lucrurile sunt bune, nu poți să numești credincioșie. Credincioșia este când lucrurile merg mai greu. Atât în familie, cât și în biserică, cât și la locul de muncă. Pe câțiva ani în urmă am avut un angajat
am avut un utilaj, o parte dintre voi știți lucrul ăsta, un bul de excavator. Și nu aveam de lucru. Era o perioadă destul de grea, pentru că în construcții sunt foarte mari fluctuații de lucru, în special iarna nu ai de lucru. Mai știți voi care sunteți așa. În perioada aia nu aveam nimic de săpat și omul a stat acasă și îl plăteam, pentru că așa am avut convenție cu el. Și la mine mi-a zis, uite, văd că e greu, Zice, dă-mă afară. Îmi caut în altă parte. Și am zis, nu te dau. Tu rămâi aici. Pentru că în momentul în care e greu pentru amândoi. Dar noi într-o zi o să ieșim la biruință. O să ieșim la liman. Dacă e greu pentru mine astăzi, e greu și pentru tine, clar. Da? Dar într-o zi când va fi bine pentru mine, va fi bine și pentru tine. Și au trecut momentele alea și au fost binecuvântări. După aia a plecat într-un alt loc. Suntem prieteni și astăzi, suntem în relații foarte bune. Cu acordul meu a zis, ok, caută-ți și când îți găsești atunci, facem un transfer. Deci, oameni buni, situațiile de credincioșie, atât înaintea lui Dumnezeu cât și în relațiile noastre, sunt atunci când este greu. Nu când este bine. De aceea e foarte important să nu renunți. Să nu abandonezi visul tău. Dacă tu renunți, vei pierde tot ce ai pierdut până acum și nu vei intra în binecuvântări. Dar dacă nu renunți, dacă nu abandonezi, într-o zi ai toate șansele să biruiești. Ai toate șansele să fii vindecat. Ai toate șansele să ieși viitor. Dacă nu renunți la planul lui Dumnezeu. Dacă nu renunți la voia lui Dumnezeu. Pentru că asta vrea Dumnezeu să ne echipeze. Pentru vremurile grele. Pentru ziua rea. Când e soare tot timpul, când e fain tot timpul, când e prosperitate tot timpul, când tot... Nu vezi mâna lui Dumnezeu. Zici, e ok, am putere, sunt tânăr, sunt în putere, pot să-mi duc viața înainte. Însă când situații de criză apar în viața noastră, atunci vezi mâna lui Dumnezeu și credincioșia Lui. Dar e foarte important să nu renunți. Nu abandona. Mergi înainte. Mergi înainte. Keep going. Mergi înainte. Avem două exemple de biruință și apoi închei. Două exemple de biruință, pentru că vreau să termin cu un plus pe pagina Scripturii. În primul rând avem pe Iisus, Domnul nostru. Lăudat să fie în veci. Nu este exemplu mai bun. Nu este exemplu mai măreț decât numele lui Iisus Hristos. El este primul exemplu care nu a renunțat până la capăt. Diavolul a încercat să-l pervertească în toate felurile. Știți că în Matei 4:4 zice, acolo a fost ispitirea, Matei 4, da? Și cred că în Luca 4, și în Luca și în Matei, tot 4, în capitolele 4, acolo cei au încercat să ispitească, dar la un moment dat n-au fost numai 3 ispite acolo. A zice, a încercat în toate felurile să-L ispitească pe Iisus. A încercat să-L murdărească în toate felurile, nu numai cu striașina templului, cu transformarea pietrei în pâine sau în astfel de situații. A încercat în toate felurile să-L mânjească. N-a putut. A încercat cu cealaltă strategie cu care a încercat și cu fiecare dintre noi. Să-L dezamăgească, să-L descurajeze, să fie descurajat de situațiile. Zice, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, ocările acelea care au fost aduse, inclusiv când era pe cruce, asta au fost acuzele și lucruri ca să-L dezamăgească, să-L descurajeze. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, dovedește, dă-te jos de pe cruce. Și de multe ori apare și asta. Dacă ești omul lui Dumnezeu, tu ar trebui să le știi pe toate. Dacă ești omul lui Dumnezeu, tu ar trebui să le faci pe toate. Dacă ești omul lui Dumnezeu. Și descurajarea apare când zici, bă, ăștia au dreptate, frate. Eu trebuie să le știu pe toate și să le fac pe toate. Dar nu, Iisus a mers mai departe. Iisus a mers până la capăt. Iisus a biruit crucea, a biruit păcatul, l-a țintuit pe cruce și a biruit orice descurajare care putea să... Imaginați-vă că le spune despre împărăția lui Dumnezeu ucenicilor, le spune despre planurile lui și unul dintre cei mai dragi ucenici vine și spune să te ferească. Da. Și atunci Iisus ia atitudinea înapoi a mea Satan. A încercat să-l descurajeze, să-l deturneze de la planul lui Dumnezeu. Doamne, nu trebuie să ne fie numai bine. Ce vorbești tu aici că trebuie să fii răstignit? Primul este Iisus. Ei, din pricina biruinței Lui a câștigat titulatura de numele care este mai presus de orice nume. Uitați-vă la sfinții ăștia, nu numai de pe paginile Bibliei, la sfinții ăștia care au fost printre noi, Nicoliță Mândoveanu, Wurmbrand și alții pe care Dumnezeu să fie lăudat pentru ei. Au ținut credința până la capăt.
Sunt sigur că au mai fost oameni credincioși cu ei care au abandonat la un moment dat. Care au început și ei să devină vânzători. Și au zis, n-am putut să rezistăm ispitei. Am fost amenințați. Și au turnat pe frați. Despre ei nu este scris. Despre ei nu știm mare lucru. Decât poate în anumite cărți de statistici. Dar despre oamenii lui Dumnezeu care au rămas până la capăt știm noi și înaintașii noștri și cei care urmează după noi. Pentru că ei au ținut lupta până la capăt. Au știut că ceea ce nu pot să facă ei într-o zi, Dumnezeu va face. Amin. Nu renunța la luptă. Nu renunța niciodată la luptă. Și ce vă spun eu astăzi cu degetul ăsta, mai am încă 3 către mine care îmi spun același lucru. Să nu renunțăm la chemarea lui Dumnezeu. Încercăm să veghem și vă rog din toată inima, vegheați să nu vă prinde diavolul în păcat. Pentru că indiferent de poziția pe care o avem, indiferent de relațiile pe care o avem, indiferent de ceea ce facem pentru Domnul, păcatul atrage moartea. Iacov 1:15, păcatul odată făptuit atrage după el moartea. Și asta se va vedea și s-a văzut în viețile unor oameni și avem exemple. Nu vreau să le propun. Dar, dacă nu ne-a prins acolo, vom fi tentați tot timpul să fim descurajați, să fim dezamăgiți, să abandonăm lupta. Și asta este o strategie a celor. Și pentru că astăzi am învățat-o, trebuie să ne luptăm din toată inima împotriva acestor 2 strategii. Amin. Luptă-te împotriva păcatului, luptă-te împotriva descurajării. Nu lăsa, nu-i pentru tine. Abandonul nu-i pentru tine. Oameni. Abandonul nu-i pentru tine. Abandonul nu-i pentru noi. E pentru alții, treaba lor, care se laudă cu abandonurile lor. Dar nu, renunțarea nu este pentru noi, pentru sfinți. Renunțarea nu este pentru oamenii lui Dumnezeu. Noi trebuie să mergem înainte. Și cum spuneam, câteodată mergi târâși, câteodată mergi pe burtă, dar într-o zi vom trece linia de final. Amin. Pentru că Dumnezeu nu ne va lăsa. Și ultimul exemplu. Apostolul Pavel, care în ciuda necazurilor, a bătăilor, omul ăsta nu se lăuda cu câți oameni veneau la predicile lui. Omul ăsta se lăuda cu câte bătăi a luat, cu câte probleme a avut, cu închisoarea, cu scufundările corăbilor cu care mergeam. Imaginați-vă să tot îți schimb mașina, la fiecare dată accident. Doamne, dar ce e asta? De 3 ori sfărâmată corabia. Când să te duci în lucrare, accident, daună total. Unde e Dumnezeu? Dumnezeu acolo. În ciuda tuturor problemelor pe care le-a avut Apostolul Pavel, n-a renunțat niciodată. A mers înainte. În ciuda priconirilor din pricina Evangheliei. Imaginați-vă că mergi într-o evangelizare, în loc să te cheme la masă, fratele păscus cu sora Geta la final, îți dă o bătaie bună, cu ochii umflați, mergi acasă și te întreabă nevasta, de unde vii? De la evangelizare. Ha? Tare, nu? Cine o cânta? Echipa de chinare. Și i-ați bătut bine. Cam asta a fost în viața lui Pavel. Putea să zică, Doamne, asta nu-i pentru noi. O fi pentru alții, dar nu-i pentru noi. N-are rost să mai continuăm. Eu oriunde mă duc să predic, tot se ridică împotriva mea. Numai scandal, numai probleme. Ce vorbești de predare? Pavel a mers înainte. Pavel a mers înainte. Și la un moment dat, pentru că a rămas în picioare, la final, el zice, aștept cu luna. Aștept cu luna slave, aștept cu luna care mă va da stăpânul în ziua aceea. De ce? Pentru că m-am luptat lupta cea bună. Am păstrat credința. De acum așteaptă cu luna. Dragilor, ne așteaptă cu luna pe fiecare dintre noi. Dar în primul rând să ne păzim de păcat. 2. Nu te baza, te rog din toată inima, nu te baza pe poziția ta și crezi că dacă faci ceva, inclusiv pentru mine, dacă facem ceva pentru Domnul, nu o să pierdem favorul lui Dumnezeu. Căzând în păcat, pierdem favorul lui Dumnezeu. Iar 2, niciodată nu te lăsa descurajat. Se spune despre Thomas Edison, cel care a inventat becul, că la a 1000-a încercare a aprins becul. A 1000-a încercare, da? De 1900 de ori. Da. Unii zic de 999, de 1900, în fine. 1000 să zicem așa la mijloc. De 1000, domnule, să încerci de 900 și ceva de apeși pe buton și vezi că nu se aprinde nimic, iar apeși pe buton, iar tot încerci și într-o zi becul se aprinde. Pentru că într-o zi Dumnezeu ne va da biruință. Pentru că indiferent ceea ce se întâmplă azi în viața noastră și cât de dezamăgiți și de descurajați suntem, într-o zi, dacă nu renunțăm, Dumnezeu ne va binecuvânta. Și vreau să rămânem în picioare până la final. Dumnezeu ne-a promis, atât mie și familie și bisericii Rema, că va fi o biserică binecuvântată. Amin. Și cred din toată inima, nu vreau să renunțăm, nu vreau să abandonăm, nu vreau să descurajăm.
că Dumnezeu ne va ridica și ne va binecuvânta. Dar asta depinde de fiecare dintre noi, de luptele pe care le ducem acasă, în fiecare zi, fiecare dintre noi. Nu abandona lupta ta. Ești într-o luptă, fiecare avem lupte diferite. Nu abandona lupta pe care o ai de dat. Într-o zi Dumnezeu te va ajuta. Amin? Haideți să ne ridicăm în picioare. Doamne, din toată inima îți mulțumim pentru ziua aceasta. Te binecuvântăm și glorificăm numele Tău care este vrednic. Îți mulțumim că Tu, Doamne Iisuse, ne-ai dat o pildă, Doamne, vrednică de urmat. La cruce ai biruit, nu te-ai dat jos de pe cruce, ci țintuit acolo. Indiferent de ce spuneau alții și de câtă o cară a fost peste tine, Tu ai adus biruință și ai rămas acolo până la final. Mă rog ca fiecare dintre noi să ne ajute să rămânem în picioare. Mă rog să ne ajute să ne păzim de păcat, să fugim de păcat și în același timp să nu fim descurajați de situațiile cu care suntem și cu care ne confruntăm, Doamne. În mâna Ta ne încredințăm, Tată, pentru toate. În mâna Ta încredințezi biserica aceasta. În mâna Ta, Doamne, încredințezi pe cei care n-au reușit să ajungă sau sunt plecați. Te rugăm să-i binecuvântezi. Tată, binecuvântează biserica cu un duh de curaj, cu un duh de putere, Doamne, cu echipamentul Tău care ne va ajuta în ziua aceea să rămânem în picioare. Îți mulțumim pentru toate, în numele Lui Iisus și înălțăm numele Tău. Amin.